Salutare, eu sunt Lulu și bine v-am găsit la un nou episod. Ne vom juca puțin Monster Legends. Va fi un episod destul de scurt pentru că nu prea mai am spațiu. Voi încerca să scap destul de repede de acești monștri. Am strâns niște chesturi într-un număr extrem de mare și abia aștept să vi le arăt. Ce nu știu dacă în ultimul episod vi l-am arătat pe Armor Claw de nivelul 100. Să știți că de nivelul ăsta l-am făcut și vom mai juca un match pentru un 2-4 rune chest. Dăm și de această rotiță. Și cred că ajung atâtea chesturi. Nu mai lupta cine pentru chesturi. Stați să luăm goldul, cât gold, și să deschidem chesturile. Avem un chest 2-4, o rună de nivel 2, perfect, un bronze relic, cold shield, un relic ok, un chest, 1, 2, 2, 1 de atac, e bun, 1 de atac și de gold aș vrea, de speed, da, cam atât. În rest, mai sunt niște misiuni pe aici. Da. Haideți să mai facem, nu știu, poate un match aici la arena. Am decăzut foarte mult, dar sper să câștigăm acest match. Chestia e foarte rapidă, dar am această abilitate. Primește case până că nu l-a murit și claim the victory. Scuzați-mă că videoclipurile mele sunt foarte scurte, dar am început